Bună ziua, prieteni! Astăzi, 27 decembrie, vom citi acatistul Sfântului întâi mucenic și arhidiacon Ștefan. Încununatul s-a creștetul tău cu diademă împărătească pe urma luptelor pe care le-ai pătimit pentru Hristos Dumnezeu, luptătorule cel dintâi printre mucenici, că vădind nebunia iudeilor, ai văzut pe Mântuitorul tău de-a dreapta Tatălui, pe acela roagă-L totdeauna pentru sufletele noastre. Apostole a lui Hristos, cel mai întâi între diaconi, întărire mucenicilor, cel ce marginile lumii le-ai sfințit, cu chinurile și minunile tale, sufletele credincioșilor le-ai luminat, pe cei ce te cinstesc cu credință mântuiește-i din toate nevoile, ca să cântăm ție, bucură-te întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan. Îngerii, văzând pătimirea ta, s-au mirat de răbdarea ta și cu dragoste, au lăudat nevoințele tale, zicând, bucură-te, înger întrupat, bucură-te că pe Dumnezeu l-ai iubit cu adevărat, bucură-te că pătimirilor lui ai urmat, bucură-te, îndreptătorule, la fapte bune. Bucură-te că pentru lege ți-ai pus sufletul. Bucură-te că prin pătimire ai îndemnat pe toți a urma ție. Bucură-te ușa mucenicilor, bucură-te întărirea credincioșilor, bucură-te lauda nevoitorilor, bucură-te întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan. Nesuferind iudeii râvna ta cea dumnezeiască cu care grăiai împotriva lor și-i mustrai cu îndrăzneală, s-au pornit asupra ta să te ucidă, pentru că ei nu știau să cânte Aleluia. Înverșunata răutate a iudeilor și focul nebuniei lor le-au vărsat asupra ta și s-au pornit cu pietre a te ucide pe tine ca pe un miel nevinovat, iar noi, cinstind râvna ta, zicem, bucură-te, suflete diamant, bucură-te, trup neîntinat, bucură-te, voință înfocată către Hristos, bucură-te că El te-a încununat frumos, bucură-te că raza dumnezeirii ai văzut, bucură-te că pe Fiul lui Dumnezeu iudeilor l-ai vestit, bucură-te că ei din pricina aceasta au înnebunit, bucură-te că fața lor s-a îngălbenit, bucură-te că sufletul lor s-a amărât, bucură-te, întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan. Sfinții apostoli, vorbind cu îndrăzneală la adunarea lor creștinilor, au zis, nu se cuvine a sluji maselor, ci lui Dumnezeu. Atunci ai fost ales a fi ocrotitor sărmanilor spre a-i învăța să cânte Aleluia. Fiind ales arhidiacon, ai făcut multe minuni cu darul cel dat ție de la Dumnezeu, spre întărirea celor ce te vedeau, de aceea vrednic ești de acestea. Bucură-te, arhidiacone, bucură-te, apostole minunate, bucură-te că pe bolnavi ai vindecat, bucură-te că pe credincioși ai întărit, bucură-te că pe evrei cu îndrăzneală i-ai mustrat, bucură-te că pe Hristos l-ai arătat Mesia cel adevărat, bucură-te că fariseii de aici s-au îndemnat spre a te ucide, bucură-te, întâiule mucenic arhidiacon Ștefan. Fiind adunate toate neamurile în templul lui Solomon și în sinagoga lor, ai fost târât să strici legea și necinstești locul cel sfânt, ulindu-te fără dreptate, iar tu cântai din inimă, Aleluia. Stând în mijlocul celor nedrepți, ca un înger între ucigași, ai zis, o, bărbaților, nu vă înșelați, că Iisus Hristos, Mesia, nu în locașuri făcute de mâini omenești locuiește, ci în sufletele celor ce strigă cu credință. Hristos este Dumnezeu adevărat, iar noi zicem ție acestea. Bucură-te că stând între iudei ca un înger, te-ai arătat, bucură-te că gura lor cea înveninată o ai astupat, bucură-te că ochii lor au sângerat privindu-te, bucură-te că toată istoria de la Adam și Moise le-ai arătat, bucură-te că ei acestea auzind și-au astupat urechile,
Bucură-te că i-ai mustrat ca Ilie râvnitorul, bucură-te că i-ai arătat pe ei a fi împotrivitori Duhului Sfânt, bucură-te întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan. Dumnezeescul har, întăindu-te pe tine înaintea iudeilor, ai zis cu îndrăzneală că a venit Mesia, cel adevărat, iar ei, necrezând, s-au pornit asupra ta cu mânie. Dar tu, vesel fiind, râdeai de nebunia lor cântând, Aleluia! În zadar s-au tulburat iudeii asupra ta, că stând la loc înalt ai strigat cu mare glas. Iată, văd cerurile deschise și pe Fiul lui Dumnezeu stând de-a dreapta Tatălui, iar noi, mirându-ne de îndrăzneala ta, grăim ție acestea. Bucură-te, om îngeresc! Bucură-te, înger pământesc! Bucură-te, piatră nesfârmată! Bucură-te, propovăduitorule al lui Hristos! Bucură-te, următorule al blândului Iisus! Bucură-te că ai biruit cu puterea lui! Bucură-te că el ți-a gătit cununa răbdării! Bucură-te că în ceruri te sălășuiești! Bucură-te că acolo vezi Sfânta Treime! Bucură-te, întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan! Mucenice și arhidiacone Ștefan, ca să întărești pe credincioși, ai făcut rugăciuni pentru ucigașii tăi, deci roagă-te și pentru noi și ne izbăvește de toate nevoile și de vrăjmașii noștri și păzește pe credincioșii creștini de erezii, ca să cânte lui Dumnezeu Aleluia. Neamul evreiesc, fiind învățat cu uciderea prorocilor, s-a pornit asupra ta cu vifor de mânie și te-a scos afară din cetate ca să te ucidă, dar noi te cinstim cu laude ca acestea. Bucură-te, următorule al patimilor lui Hristos, bucură-te căci ca el ai fost batjocorit, bucură-te că afară de porți ai pătimit. Bucură-te că toate chinurile lui în trupul tău le-ai închipuit. Bucură-te că neguțătoria sufletului bine o ai chipzuit. Bucură-te că dreapta credință până la sfârșit o ai păzit. Bucură-te că răbdarea ta a străbătut cerurile. Bucură-te, întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan. Saul, fiind foarte râvnitor după legea părintească, sufla cu îngrozire asupra ta, vrând cu mii de mâini să te ucidă, dar neputând el face aceasta, a păzit hainele ucigașilor, că nu știa să cânte Aleluia. Valea lui Ioasaf, fiind îndestulată de pietre, iudeii cei blestemați acolo te-au scos ca să te ucidă ca pe un miel nevinovat, dar fiindu-ne jale de tine, cu lacrimi zicem ție acestea. Bucură-te, suflet nevinovat, bucură-te, trup neîntinat, bucură-te că Duhul Sfânt te-a umbrit, bucură-te că Saul, rudenia ta, la credința creștină a venit, bucură-te că și el asemenea a pătimit, bucură-te că răbdarea ta pe mulți i-a întărit, bucură-te că prin tine Domnul s-a preaslăvit, bucură-te, întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan. Preasfânta Fecioară Maica Domnului, împreună cu ucenicul cel iubit, stând la loc înalt și privind spre pătimirea ta, se ruga pentru tine, învățându-ne pe noi să ne rugăm unul pentru altul și să cântăm cu credință lui Dumnezeu, Aleluia! Mucenice a lui Hristos Ștefane, dulci și lesnicioase ți se păreau chinurile când vedeai pe Iisus privindu-te și pe Sfânta Maica sa rugându-se pentru tine, iar noi, încredințându-ne îndrăznelii tale celei către Dumnezeu, cântăm ție aceste laude. Bucură-te că ele ți s-au făcut flori spre încununare, bucură-te că prin ele ai câștigat mare îndrăzneală la Dumnezeu, bucură-te, rugătorule, pentru sufletele noastre, bucură-te, cel ce ne izbăvești pe noi de vrăjmași, bucură-te, cel ce împași sufletele celor învrăjbiți, bucură-te, prietenul lui Dumnezeu cel curat, bucură-te că rugându-te pentru noi vei fi ascultat, bucură-te, întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan. Fiii piericiunii, cei băutori de sânge, întunecați fiind la minte de tatăl lor Satana, și-au plinit pofta lor ucigându-te cu pietre pe tine.
care te rugai pentru ei și cântai lui Dumnezeu Aleluia. Dumnezeiasca pronie a sădit în inima ta frica sa și te-a îndemnat a răbda a zvârliturile de pietre, a ne întări pe noi spre dragostea lui Dumnezeu și a grăiți acestea. Bucură-te, purtătorule de chinuri, bucură-te, biruitorul iudeilor, bucură-te, fierbinte rugătorule al Mântuitorului, bucură-te, cel ce te milostivești de toți credincioșii, bucură-te, apostole prea minunate, bucură-te, arătătorule de taine adevărate, bucură-te că, rugându-te, ai adormit, bucură-te că sufletul tău Dumnezeu ca o jertfă l-a primit, bucură-te scăparea celor necăjiți, bucură-te ocrotirea diaconilor, bucură-te întâiule mucenit și arhidiacon Ștefan. Împăratul slavei, Domnul Iisus, primind sfântul tău suflet în cerul cel văzut de tine deschis și sălășuindu-te lângă scaunul Dumnezeirii, nu ne uita pe noi cei cuprinși de multe nevoi și de ispitele vieții, ci te roagă pentru noi și ne întărește în răbdarea și în dragostea cea către Dumnezeu spre a cânta Aleluia. Trupul tău cel zdrobit de pietre, fiind aruncat spre mâncare fiarelor și păsărilor, zăceane îngropat, dar măritul Gamaliel cu fiul său l-a îngropat cu cinste, zigând către tine așa: bucură-te, soare strălucitor! Bucură-te, blândule mielușel, bucură-te, mântuitorule de suflete, bucură-te, risipitorilor, risipitorule de vrășmași, bucură-te, al Evangheliei propovăduitor, bucură-te, sprijinitorul văduvelor, bucură-te, mustrătorul iudeilor, bucură-te, binefăcătorul tuturor, bucură-te, întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan. Împărăteasa Evdochia, venind la cetatea Ierusalimului și aflând locul unde ai fost ucis, cu lacrimi a sărutat pământul cel înroșit cândva cu sângele tău și zidind biserica prea frumoasă ca să se prea slăvească Dumnezeul minunilor, a pus întrânsa cinstitele tale moaște, ca văzându-te credincioși să cânte lui Dumnezeu Aleluia. Împărate sfinte, prea dulce Iisuse, primește pe pătimitorul tău ca mijlocitor pentru mântuirea noastră și pentru sporirea în fapte bune, ca îndreptându-ne viața să grăim cu dragoste către pătimitorul tău unele ca acestea. Bucură-te, viteazule ostaș, bucură-te, propovăduitorule a lui Dumnezeu, bucură-te, moștenitorule al cereștii împărății, bucură-te, al lumii învățător, bucură-te, păzitorule al legii strămoșești, bucură-te, ocrotitorule al țării creștinești, bucură-te, întărirea ostașilor creștini, bucură-te, cel ce sur pe vrăjmașii văzuți și nevăzuți, bucură-te, împodobitorul bisericilor, bucură-te, întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan. Făclie luminoasă fiind, nu putem a te lăuda pe tine, cel ce ai pus în uimire, pe îngeri prin pătimirile tale, ci tu, cu darul cel dat ție de la Dumnezeu, învață-ne pe noi a avea evlavie și credință către toți sfinții, ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu, Aleluia! Întrupându-se Fiul lui Dumnezeu, a izvorât mulțime de mucenici, între care tu ai fost cel din tâi, arătându-le calea spre pătimire și îndemnându-ne pe noi a zice ție unele ca acestea. Bucură-te, rugătorule fierbinte pentru neamul creștinesc, bucură-te, cel ce ai biruit tot sfatul diavolesc, bucură-te, cel ce cu rugăciunile tale mângâi pe toți, bucură-te, cel ce prin pătimirile tale gonești demonii, bucură-te, că pe cei ce te cinstesc îi faci sănătoși. Bucură-te că cei ce te laudă vor câștiga mila ta. Bucură-te mângâierea celor întristați. Bucură-te grabnicului ajutător al celor ce te cheamă. Bucură-te întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan. O prea dulce mucenice a lui Hristos Ștefan,
Primește această puțină rugăciune din gurile noastre cele de tină și te roagă pentru noi nevrednici ca prin rugăciunile tale să ne mântuim de mânia lui Dumnezeu și de ceasul cel înfricoșător al judecății, ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu, Aleluia! O prea dulce mucenice a lui Hristos, Ștefan, primește această puțină rugăciune din gurile noastre cele de tină și te roagă pentru noi nevrednicii, ca prin rugăciunile tale să ne mântuim de mânia lui Dumnezeu și de ceasul cel înfricoșător al judecății, ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu, Aleluia! O prea dulce mucenice a lui Hristos Ștefan, primește această puțină rugăciune din gurile noastre cele de tină și te roagă pentru noi nevrednici ca prin rugăciunile tale să ne mântuim de mânia lui Dumnezeu și de ceasul cel înfricoșător al judecății, ca împreună cu tine să cântăm lui Dumnezeu, Aleluia! Îngerii, văzând pătimirea ta, s-au mirat de răbdarea ta și cu dragoste au lăudat nevoințele tale, zicând, Bucură-te, înger întrupat, bucură-te că pe Dumnezeu l-ai iubit cu adevărat, bucură-te că pătimirilor lui ai urmat, bucură-te, îndreptătorule, la fapte bune, bucură-te că pentru lege ți-ai pus sufletul, bucură-te că prin pătimire ai îndemnat pe toți a urma ție, bucură-te, ușa mucenicilor, bucură-te, întărirea credincioșilor, bucură-te, lauda nevoitorilor, bucură-te, întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan. Apostole a lui Hristos, cel mai înainte între diaconi, întărire mucenicilor, cel ce marginile lumii le-ai sfințit cu chinurile și minunile tale, sufletele credincioșilor le-ai luminat, pe cei ce te cinstesc cu credință, mântuiește din toate nevoile ca să cântăm ție. Bucură-te, întâiule mucenic și arhidiacon Ștefan! Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Doamne ajută, prieteni, sărbători fericite în continuare, să ne reauzim și să ne revedem cu bine și cu sănătate și la alte filmări.